Rândunea de George Topurceanu. Un vânt și o ploaie necăjită s-au repezit ca din senin și rapaie prelung pe frunze și înculcă florile de crin. Grădina toată e răscolită, ce tristă e grădina mea, pe o creangă tremură de frică, un pui plăpând de rândunică. E singur în bataia ploaiei și în ceripitul rugător îmi spune să-i deschid fereastra și eu deschid, el intră în zbor. Și iată mi-l rotim prin casă și parcă nu mai e pustiu. În casa mea înveselită de cerepitul lui zglobiu. Dar iată, soarele sărată, pe frunze picurii sclipesc și rândunelele pe afară în zboruri vesele vorbesc. La glasul lor grăbit mă lasă, plăpându-l pui de rândunea. Mai vin o ploaie încă o dată, să-l văd din nou în casa mea.